Bună! În episodul de astăzi o să vă prezint lumea mea din Minecraft Fortnite creativ. Zi, patron, mi-arăți și mie lumea ta? Da. Mai întâi avem un obi în această casă. Vi-l arăt acum. E destul de greu la această parte cu armurile pentru că poți cădea. Vedeți? Și la stați așa. La niște ceasuri. Aoleo! Nu vine să cred cât de greu e. În sfârșit. La armuri e foarte greu că vă pot da jos, vă pot împinge. Și la scaune. Ha, toată sigma s-a întâmplat. În fine, nu știu ce s-a întâmplat, dar m-am prins ce s-a întâmplat. M-am prins. Trebuie iar să facem mobil. Acum pot zbura, că acum pot iar să construiesc. Așa, bla bla bla, eram aici pe scaune. Bine, aoleo, așa. Yes, am ajuns. Aici ne urcăm pe aceste ceasuri, iar după avem acest teleporter care ne teleportează iară jos. Așa. Următoarea chestie este aici. O pistă cu aceste chestii, motoarele astea. Vă puteți întrece cu prietenii. Și mai ales dacă vreți să o luați de la start că vi se blochează undeva, doar distrugeți monociclul și va apare iarăși. Stai să-l distrugi. Așa. Ce vă mai am de arătat? Da, aici e doar pentru primit boost, dacă vreți să alergați sau ceva de genul. Așa, în fine. Aici e o pistă de alergare pentru atleții noștri pe care aveți voi acasă. 3, 2, 1, start! Și primul! Aici, ca să știți, primul care ajunge dă un emote și câștigă, practic. Aici. În fine, astea dacă vreți să vă distrați, doar că nu puteți distruge motoretele. Dacă vreți să vă bateți între voi, așa. Dar cu motoretele treaba așa. Acum, aici, dacă vă văd, încep să tragă în voi ca nebunele. Stați că vă arăt eu, o să fiu iar ca un player și vă arăt așa ca fiind player. Cum e. E destul de săcăitor, dar în fine. Nu contează. Bum! Și camerele de filmat. Camerele. Uitați, dacă vă văd și vă primiți damage, vă puteți lua niște caculi. Vă
puteți lua cartuș să vă dea viața. Am dat ce agresivă e camera. Aoleu! Aoleu! Bă, vreau șlopot! Așa, v-ați prins voi, stați să-mi fac ața full. Mai aveam ceva de arătat. Momentan nu. Doar am pus în spate pentru unii, dacă vor să aibă un ăsta să ajungă mai repede la locația lor. E un secret și primii care ajung să-l ia o iau. O să vă mai fac filmulețe, doar că altă dată, ca să mai am ce să mai pun pe harta mea. Vă mulțumesc! Pa, pa!